Noua tehnologie rezistentă la apă importată din Japonia poate fi utilizată sub apă. Potrivit pentru impermeabilizarea pardoselilor, acoperișuri cu scurgeri, toalete cu scurgeri, gresie crăpată etc. Are proprietăți antiderapante excelente și poate fi folosit în siguranță chiar și în zilele ploioase. Nu se va crăpa sau top la temperaturi de până la 50 grade Celsius și până la 100 grade Celsius. Efectul unei singure utilizări poate dura 10 ani. Nu este doar ecologică, ci și non-toxică și poate fi folosită în siguranță în casele cu bătrâni, copii și femei însărcinate. În prezent, este chiar mai ieftin de cumpărat, o găleată costând mai puțin de 55 lei, suficient pentru a acoperi o suprafață de 100 de metri pătrați.